Hei băieți, azi suntem la DDS. Azi facem comedia cu Cesar. După mult cum știi, dacă mergi cu pantofii normali pe o gheață, se poate să-ți spargi gheața plus capul. Uite că nu suntem toți la fel. După cum vedem, unii nu fac chestia asta cu pantofii pe gheață. Și dar uitați o fată care încearcă chestia asta. Că nu vă omoară de râs. Mă gândesc ce a fost în capul tău. Deci întreb, ce ți-a fost în capul tău, mă, femeie? Te-ai uitat cu apă rece extrem, ha? Da, oricum, încă că videoul are peste 3 milioane, de ce m-a finalizat? Și se numește Frozen Boyfriend. Dar tocmai nu zic, am zis eu cum se întâmplă. Știți oamenii care fac farse cu măști când te trezești? Uitați cum un pubertar se sperie de o mască când se trezește. Să vedeți asta că muriți de râs. Cine mult, tati? Taci! Checia! Hai să luăm mai Păi, asta e că asta se întâmplă dacă stai cu un pămpălău. Da, nu înțelegi. Mamă, dar ce s-a mai speriat, mă. Vă zic eu că locului de-aș trage un pumn. Vedeți? Nu e așa de glasnic să stai numai la ăsta și să vezi cum țipă. Da, desigur. Da. Da, și unii oameni nu sunt așa de deștepți să stea cu minți și să se ducă pe bănzi rulante. Nu, dar pentru că am văzut asta, o să vă arătăm cel mai tâmpit om din lume. La pubertate, ce căcatul ăla. Să vedem ce arată. Și stă oricum pe bările de rulant. Să vedeți ce înseamnă asta. Durere.
Mamă, ce tare! Și asta a fost și tot pentru săptămâna asta. Vă mulțumim pentru că ne-ați vizionat și această vineri noapte la ora 6 și ne vedem următorul vineri la ora 6. Sale! Adică joi vreau să zic joi. M-am încurcat. Ne vedem următorul joi la DDS. Vă mulțumim pentru vizionare. Ciao!